Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Se pare că Donald Trump vrea să câștige timp pentru Putin, pentru regimul criminal de la Moscova. Altfel nu știu cum s-ar putea explica toate aceste bătăi de joc pe care le înghite, toate aceste flegme pe care le înghite din partea lui Putin. Ieri a înghițit ultima flegmă după ce a anunțat seara zilei de 29 ianuarie în Statele Unite ale Americii, a fost dimineața zilei de 30 în România, a anunțat că i-a promis Putin, a vorbit cu Putin și Putin i-a promis că oprește atacurile împotriva orașelor, împotriva Kievului și a orașelor ucrainene. La nici 2-3 ore de la acest anunț, iată, a fost un atac împotriva unui autobuz cu civili în care au murit persoane în Herson. Deci, așa mai pe românește, Putin, îmi pare rău să spun, se cam chișă în freza portocalie a lui Trump. Și din păcate, toate aceste lucruri au un efect negativ în negocieri, pentru că rușii nu au o prea mare atracție, ca să zic așa, să facă un armistițiu și apoi un acord de pace cu Ucraina. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: iată, piloții brigăzii 412 Nemesis ucraineni au distrus o coloană de forțe rusești care se îndrepta către Huliaipole. Război modern, pe direcția Pokrovsk, luptătorii Gărzii Naționale a Ucrainei, Rubinj, au efectuat o operațiune unică. Vedem în materialul de astăzi despre ce operațiune unică este vorba. Musk a răspuns solicitării lui Fedorov privind utilizarea Starlink de către ruși. Foarte interesant să vedem despre ce este vorba în acest răspuns al lui Musk. Forțele ucrainene au atacat sistemul de apărare aeriană OSA și instalațiile logistice rusești din apropierea orașului Tokmak. Confuzia domnește, ne spun ziariștii Kyiv Independent, Rusia afirmând că i s-a cerut să înceteze atacurile la Kiev doar până duminică. Vedem și acest joc al lui Putin, acest joc dublu, duplicitar, joacă în rolul lupului bun, lupului moralist, în rolul celui milostiv, în lupul milostiv, celui îndurător, dar iată că nu e chiar așa cum joacă. El, după 2 zile, va bombarda din nou Kiev, adică până pe 1, mâine expiră acest armistițiu, ca să vedem, nici măcar n-a fost un armistițiu, este vorba despre o solicitare a lui Trump care i-a cerut lui Putin să nu mai bombardeze Kievul și orașele ucrainene. Iată, piloții brigăzii 412 Nemesis din Ucraina au distrus o coloană de forțe rusești în apropierea orașului Huliaipole ucrainean. Grupul a încercat să se îndrepte spre poziții avansate, dar a fost descoperit și interceptat de operatorii de drone ucraineni. Hai să vedem ce s-a întâmplat. Observăm că rușii încercau să se deplaseze în timpul nopții cu mai multe vehicule blindate, inclusiv vom vedea camioane, da? Se văd foarte bine în această imagine. Se văd cum rușii la adăpostul nopții au fost totuși descoperiți, pentru că dronele ucrainene sunt cu infraroșu, și vedem rând pe rând cum explodează vehiculele rusești de luptă, lovite fie cu drone în acest moment, ca și mai înainte lansate proiectile împotriva acestor vehicule de sus, din dronele de tip Bayraktar sau alte drone pe care ucrainenii le au în acest moment, inclusiv drone americane super performante, care pot lansa, iată, aceste tipuri de proiectile împotriva acestei coloane rusești, care, din fericire, iată, n-a mai ajuns în Huliaipole, spre disperarea putineilor și a tuturor celor care
au trâmbițat că Huliaipole este cucerit de către ruși, că ucrainenii nu mai au nicio șansă în această zonă. Iată că ucrainenii reușesc să reziste foarte, foarte bine, să reziste admirabil pe linia frontului. O altă știre foarte interesantă este vorba despre o știre a războiului modern pe direcția Pokrovsk. Luptătorii Gărzii Naționale a Ucrainei, Rubinși, au efectuat o operațiune unică. Potrivit unității, un sistem robotic terestru ucrainean a evacuat cu succes alt sistem robotic terestru scos din funcțiune de pe câmpul de luptă. Asta este o veste foarte, foarte bună, pentru că ceea ce s-a întâmplat, această premieră, înseamnă că, iată, ucrainenii reușesc și vor reuși în continuare să ducă acest război modern la un alt nivel, adică dacă vor reuși să-și și recupereze acești roboți terestri, acești droizi, asta înseamnă că rușii vor avea din ce în ce mai puține șanse să pătrundă pe linia frontului și să fie eficienți, pentru că nu poți lupta împotriva, tu om, ființă umană, nu poți lupta împotriva unor roboți care n-au suflet, n-au frică, ei stau, își păstrează poziția și trag focuri după foc până li se termină muniția, da? Ei n-au instinctul ăla de a se replia, decât dacă operatorul de dronă terestră decide să îl retragă, da? Elon Musk, iată, a răspuns solicitării lui Fedorov privind utilizarea Starlink-ului pe dronele rusești. Da, era o știre și este în continuare o știre care face foarte multă vâlvă, atât în presa ucraineană cât și în presa internațională, că, iată, Elon Musk ar fi facilitat rușilor Starlink-ul. El spune că nu. Hai să vedem despre ce e vorba. Elon Musk a răspuns solicitării ministrului ucrainean al apărării Mihailo Fedorov de a ajuta la rezolvarea problemei utilizării Starlink pe dronele de atac rusești. Fedorov le-a mulțumit anterior lui Musk și președintelui SpaceX, Gwen Shotwell, pentru răspunsul lor rapid și începerea imediată a lucrărilor de rezolvare a problemei și de asemenea pentru furnizarea de sisteme Starlink Ucrainei la începutul invaziei rusești la scară largă, care a fost criticată pentru rezistența Ucrainei. Ca răspuns, Musk a scris că este bucuros să ajute. Știm că pe 25 ianuarie specialistul în tehnologie radio, Sergei Flash Beskresnov, care a devenit consilierul ministrului apărării, Mihailo Fedorov, pe probleme de tehnologie, a anunțat posibila utilizarea internetului prin satelitul Starlink de către Rusia pe dronele de atac Shahed și să sperăm că acest lucru se va rezolva. Forțele ucrainene au atacat sistemul de apărare aeriană din Osa și instalațiile logistice rusești din apropierea orașului Tokmak. Statul major general ucrainean a raportat rezultatele zilei trecute ca parte a măsurilor de reducere a potențialului ofensiv al inamicului în această regiune, în Zaporojie. Sistemul de rachete de apărare aeriană rusesc OSA a fost dezactivat și lovit în zona satului Semenivka. Videoclipul atașat arată o lovitură directă asupra țintei. Hai să-i dăm drumul să și vedem despre ce este vorba. Pe lângă sistemele de apărare aeriană rusești, unitățile ucrainene au atacat infrastructura logistică a trupelor rusești. În special a fost efectuat un atac asupra locației unei unități de reparație a unei brigăzi separate de forțe speciale ale rușilor, lângă Tokmak. Depozitele logistice ale unui regiment de artilerie în apropierea orașului Ohrimivka au fost de asemenea lovite. În plus, statul major general raportează pagube aduse instalațiilor diviziei 76 de asalt aerian rusești și a armatei ruse din zona Kirilivka.
Pierderile rusești în echipamente și personal sunt încă în curs de clarificare. Forțele de apărare ale Ucrainei își continuă activitatea sistematică de subminare a potențialului militar, economic și logistic al forțelor de ocupație rusești, a declarat statul major general al forțelor armate ale Ucrainei. Recent, lângă Pokrovsk, forțele de apărare ucrainene au reușit să atace și sistemul de apărare aeriană OSA și o concentrare de vehicule blindate ale rușilor. Trecem la ziua 1438 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 880 de militari, 5 tancuri, 8 vehicule blindate de luptă, 20 de piese de artilerie, un lansator de rachete, un sistem sau un mijloc de apărare antiaeriană, ucrainenii reușind de asemenea să doboare 694 de drone rusești. Confuzia domnește, Rusia afirmând că i s-a cerut să înceteze atacurile la Kiev doar până duminică. Îl vedem în această imagine pe Putin, dacă puteți să suportați aceste imagini. Rusia a declarat pe 30 ianuarie, adică ieri, că a primit cererea de la președintele american Donald Trump să se abțină de la atacurile asupra Kievului până pe 1 februarie. De ce doar până pe 1 februarie? Numai Donald Trump și Putin știu de ce, ca Putin cumva să câștige din nou timp, da? Și Donald Trump asta face, cumpără timp pentru Putin. Comentariul purtătorului de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a venit la o zi după ce Trump a declarat că președintele Putin a fost de acord cu solicitarea sa de a nu ataca Kievul, precum și alte orașe și localități ucrainene, timp de o săptămână. Deci o săptămână, nu 3 zile sau 2 zile. Însă a existat confuzie atât cu privire la momentul respectiv, cât și la domeniul de aplicare al presupusei propuneri. Trump i-a cerut lui Putin să se abțină de la atacuri doar la Kiev până în februarie pentru a crea condiții favorabile pentru negocieri, a declarat Peskov, părând să contrazică domeniul de aplicare al acordului la care face referire Trump. Deci, ceea ce vă spuneam, Trump în serviciul lui Putin. I-am cerut personal președintelui Putin să nu tragă asupra Kievului și asupra orașelor și comunelor timp de o săptămână, adică inclusiv despre Herson, de care vă spuneam. Herson este un oraș destul de mare. Și am văzut atacul acela care s-a desfășurat cu rachete și drone rusești împotriva Hersonului, care a distrus inclusiv un camion în care se aflau oameni. Au decedat câțiva oameni, alți sunt răniți la spital. Deci aceste lucruri au fost declarate de către Trump în timpul unei ședințe de cabinet, subliniind că Ucraina se confruntă în prezent cu temperaturi extrem de scăzute și a fost de acord să facă asta și trebuie să vă spun, a fost foarte frumos. L-am prezentat ieri multora, nu le-a plăcut, multora dintre fanii lui Donald Krasnov Trump, care m-au și criticat pe rețelele de online că nu a fost așa, că n-a zis Putin așa, că Trump a zis doar de Kiev. Nu, a zis și de celelalte orașe. Rusia a lansat ultima dată un atac masiv cu rachete și drone asupra capitalei Ucrainei în noaptea de 24 ianuarie, provocând pene de curent în 80% din orașul Kiev, pe măsură ce temperaturile din timpul iernii scădeau. Și vedem imagini, pietonii din Kiev care trec pe lângă chioșcuri care vând flori și sunt alimentate cu electricitate de la generatoare în timpul unei pene de curent. Deci au susținut foarte, foarte multe generatoare, inclusiv România a trimis generatoare. Nouă nu ne place să ne lăudăm cu astfel de lucruri. Au fost trimise generatoare din Olanda, din Franța, din Marea Britanie, din țările Baltice, din țările Scandinave. Cu toate acestea nu poți alimenta un întreg oraș de milioane de locuitori, precum este Kievul, o capitală, doar cu generatoare. Atacurile sporadice cu drone rusești au continuat, iar peste noapte, pe 27 ianuarie, Rusia a lansat un atac masiv asupra infrastructurii energetice, precum și asupra clădirilor rezidențiale din Odessa,
ucigând cel puțin 3 persoane și rănind alte 10. În noaptea de 30 ianuarie, prima noapte de când Trump a făcut publică vestea despre presupusa propunere, Rusia a lansat 111 drone de diferite tipuri și o rachetă balistică, deși nu au existat rapoarte despre lovituri la infrastructura energetică. În total, cu toate aceste lucruri, tot acest semi- sau mini-armistițiu anunțat de către Trump, 6 civili au fost uciși și 20 au fost răniți în atacurile aeriene rusești din întreaga țară, au raportat autoritățile locale pe 30 ianuarie. Confuzia a fost sporită de faptul că în seara zilei de 30 ianuarie, președintele Volodymyr Zelensky a declarat într-o postare pe rețelele de socializare că a avut loc un singur atac rusesc asupra infrastructurii energetice în noaptea precedentă, sugerând că propunerea care durează o săptămână va începe astăzi. Partea americană vorbește despre o săptămână, despre abținerea de la lovituri în sectorul energetic, iar în această seară a început numărătoarea inversă, a spus acesta. Vom vedea, trecem să vedem hărțile de la Deep State, celor de la Deep State, think tank-ului ucrainean, pentru că nu v-am mai prezentat încă din 27, deci pe ultimele 3 zile, trecem să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor. În zona Hersonului, așa cum se observă, n-au existat. Din păcate am observat în regiunea Zaporojie, un avans destul de mare rusesc în ultimele 3 zile. Este vorba despre nordul Huliaipole și dacă dăm în spate, vedem că în ultimele 3 zile rușii au avut un avans destul de mare. Eu îl estimez undeva la 20 de kilometri pătrați, da? În nordul Huliaipole. Mergem către Pokrov, Smârnograd, să vedem dacă au mai existat modificări ale fronturilor în această zonă în ultimele 3 zile și observăm că, din fericire, frontul în această zonă este cumva oarecum înghețat. Mergem să dăm un ochi și pe Siversk, da? Observăm că în această zonă rușii, din păcate, la nord de Siversk, sud de Yampil, au avut un avans destul de important, adică nu este chiar așa de mare, părea mai mare, dar este un avans de aproximativ 3-4 km pătrați în această zonă către Slaviansk, da? Între Liman și Slaviansk. Zona Kupianskului, din ce observ eu aici, în continuare este neschimbată. Zona Vovchansk, regiunea Kharkiv. Sunt curios dacă au existat modificări. Foarte puțin au reușit rușii să avanseze în Vovchanski Hutori. Da? Observăm un avans rusesc de aproximativ 2-3 km pătrați. Și mai la nord, în regiunea Sumă, Kursk, rușii de asemenea n-au făcut avansuri, așadar au avansat aproximativ 30 de kilometri în ultimele 3 zile. Nu este un avans foarte mare, având în vedere și pierderile de peste 3000 de luptători ruși care au căzut pe frontul din Ucraina în aceste 72 de ore. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 30 ianuarie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Kremlinul nu a fost de acord cu poziția SUA, conform căreia controlul teritorial asupra regiunii Donetsk să rămână singura problemă nerezolvată în cadrul negocierilor de pace dintre SUA, Ucraina și Rusia. Kremlinul a recunoscut și se pare a fost de acord cu cererea președintelui Trump de a institui un moratoriu temporar privind atacurile asupra infrastructurii energetice ucrainene. Forțele rusești continuă să execute prizonieri de război ucraineni pe câmpul de luptă, încălcând dreptul internațional. Forțele rusești au avansat recent în apropiere de Liman, în zona tactică Kostiantinivka-Druzhivka și în vestul regiunii Zaporojie. La final vă prezint hărțile Institutului
și începem cu axa nordică cu direcția Sumă, Harkiv, râul Oschil, Kupiansk, Donetsk, centura de fortărețe ucrainene din Donbass, Slaviansk, Liman, Kostiantinivka, Druzhivka, în apropierea orașului Kostiantinivka, și axa sudică, estul regiunii Zaporojie, Zaporojie, orașul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu vreau să închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!